Ok? E ceva. E ceva. Ce pot să spun? Îmi place aerul, e frumos. Mi-am pregătit să beau o cafea și îmi pare rău că n-am luat. O să mergem cu el. Și mi-a dus niște, așa, și vă mă panorama. Panorama. Am intrat în toamnă, frate. Da? Ești la Sinaia? Aha, unde mi-ai spus tu acolo, a? Bravo. Și stai și astă seară, presupun, nu?